N-aveți tu pe să dați acum like și subscribe. Deci dacă dați acum like și subscribe, se creează party-ul. Wow! Hai să vă zic ceva. În acest moment, dacă dați și, dacă dați și acum ăștia care n-ați dat like subscribe, dacă dați în momentul ăsta like subscribe, la 3 se va întâmpla o magie. Ia să vedem. 1, 2, 3, la și. Wow! Chiar văd că sunteți băieți de treabă. Chiar m-ați ajutat acum. Bun. Ce vreau să fac? O să mă joc cu mini-zeu ca să mă dea cu boți. Și o să pușăm pentru prima dată într-un video. Facem 10 coroane. Și mai mult de asta. Deci nu o să facem doar 10 coroane. Pentru că am 664. De fapt o să fac 11 coroane. Yep. 11 coroane pe o filmare. Ce înseamnă asta? Că e lungă, da, exact. E foarte lungă. Trebuie să recunosc că e like vreo oră, nu știu, habar n-am, nu glumesc, nu chiar o oră, da? Nimeni nimic, eu la început, nu chiar o oră, după o oră, nu chiar o oră, nu, habar n-am cât o să dureze, dar ca idee o să fie acest video super lung și super frumos. O să vă placă gameplay, o să vă placă muzica. Deci am început cu muzică forță. Uitați-vă la muzica asta. Adică ascultați. Deci super forță. Îmi dă un vibe de ceva șmecher. Serios. Haideți, bro, dată. Se termină timpul. Foarte curând o să se termine timpul. Am zis. Pentru că Spingorand are timp de 2 minute. Da. Puteți să calculați timpul, dacă nu mă credeți. Ce animal urât. Bă, teoretic, dacă avem un jucător real în echipă la ăștia, care e un portar foarte bun și acolo nu e niciun portar, n-ai nevoie la fotbal de portar, deci după calculele mele și teoretic ar trebui să câștig. Și parcă vezi că practic o să-mi iau bătaie. Da, față că eu chiar sunt foarte bun portar, dar am zis că de curând controlele mele sunt super ciudate. Like chiar de rău de tot. Ăsta dă mers numai, că de sărite totul bine, de mișca camera totul bine, dar ăsta dă mers. Mai ales de învârtit, se învârte ciudat, like, nu știu, e ciudat. Și mi-am dat autogol și și-au dat și ăștia autogol. Eu nu înțeleg, eu nu pricep. Bă, lăsați-mă pe mine să fiu atacant, că eu dau directe. Mă lăsați să dau o directă? Nu? Bum! Da, nu chiar așa. Ia. 40 ping, 39 ping. E super bun. Da, deci teoreticul ăsta cred că e bun. Mai bine mergem pe partea teoretică decât pe aia practică de care am zis. Decher se mișcă bine numai când merg în continuu. Dar când nu merg în continuu se mișcă ciudat. Yay! Ne-am calificat în finală! Bun. Acum să vedem în finală ce o să ne dea. Dacă ne dă eliminări, jocul țuții. Dacă ne dă calificări, nasol.
Am înțeles. Am înțeles. Jocul ăsta e șmecher de barosandă șmecher. What? Și dacă te pui pe ele când sunt adormite, tot te împing. Wow. Hai mă că... Deci te urci așa și bam. Bă, nu! Oh, man. Nu! Așa. Ue. Dar boții ăștia mai mor? Mori! Dacă era la Valend era un pic mai easy. Wow, ce noroc acolo cu gărgărița. Mori! Yes! Bun. Zezul Zubrem. Zezul! Ați mai auzit de așa ceva? Zezul Zubrem. Bă! Avem 665. Să avem 666. Am sunat un pic nasol, nu? Da. 255 9. Deci dacă dați în momentul acesta share și comment, în primul rând dacă dați comment vă dau inimioară și în al doilea rând o să se întâmple ceva magic. 3 2 1 și what? Magie! Ați dat like, share, subscribe, comment, toate alea. Dacă clopoțelul ăla, dacă l apeși acum, o să se întâmple ceva șmecher și... Asta s-a întâmplat, a început beat-ul ăla șmecher. Deci ați dat de toate, bă. Începe mapa, deci dacă dați like, începe mapa. Și dacă dați like, o să se termine reclama aia. Dați like. Bă, voi sunteți magicieni. Stai un pic, am văzut eu cumva un skin de nu cu skin negru, nu da. What? Cine e ăsta? Ăsta e Minizeu. Sunt deștept. Nu că gemboții nu au culoare și de asta. Și m-am speriat. Wow! Yes! Pariu că mă calific primul. Pariu să fie, frate. Ce credeți că nu mă calific primul? Ce ați zis? Că ce e cu slabul ăsta, mă? Nu se califică primul. Are you sure about that? Are you sure about that? Și dacă vreau și îmi permit, mă calific și cu Minizeu. Acum vine Minizeu ăsta. Da, o să-l vedeți probabil pe cameră. S-ar putea să-l vedeți. Ați văzut, da? Unde a ajuns el deja. Minizeu ăsta și foarte greu de controlat Minizeu pentru că e un telefon mic și foarte lăguit. Are multe laguri. What? Ia să vedeți aici un Minizeu cum se califică. Și ăsta e, s-a calificat. Minizeu. Think that I'm invincible. Wow. Oh!
Săracul minizeu. I'm on my own, on blue. I feel the rain crashing down around this city town. Searching for the lost and found. They don't care, they on the way. You like a skull party. Bun asta. Da, super bus. You are the one for me, that's why I give you everything. Super slide! E super ca un super slide! Let's go! So heaven the crop for me. Dar de ce nu a pus pe burtă? Wow! Bun. Bun. Ah. No, man. Aolo, boții. Eu mă calific clar. Băi, trebuie să ai grijă aici, că dacă faci o greșeală, văd că se întâmplă nasoale. Se întâmplă nasoale și nu e bânăuri. Bânăuri. Mă feel, oh no, oh me so. The blind baby, you want to laugh for me. I speak as I. 495 era? Am făcut 666 de coloane. Yeah, I know, boy. I know. 666, dar nu se termină aici. Deci e un video lung și șmecher ăsta, bă. Deci dacă nu dați like, deci dacă nu merită like video-ul ăsta, nu știu ce merită like. Efectiv, habar n-am ce merită like. Deci video-ul ăsta e super bombă. Sper că vă place. Deci dacă vă place, m-am zis, like, subscribe, clopoțel, comment, share, nu știu, îl adăugați la favorite, în playlist, nu știu, faceți de toate, pentru toți. Băgați video ăsta la ziua voastră, totul să reprezinte, video ăsta să reprezinte tot în viața voastră. Hai că da. Nimeni nu cred că o să-și pună la ziua lui video ăsta. Presupun. Wow! M-am calificat! Hai, minizeule! Știu că poți! Știu că poți! Știu că poți! Te-a dat afară, vai de minizeul meu! Bun! Voi ce mai faceți, băieți? Ce mai faceți? În caz de străini la școală, cum e la școală? Cum este la școală, boys? E bine? Vă place acum la școală? Da? Foarte bine. Can I climb? Nu sunt un fan Can I climb. Pot spune chestia asta fără nicio rușine. Pot să zic că chiar nu am rușine, că nu-mi place Can I climb-ul. Sunt obligat să-mi placă totul? Nu. Cine mă obligă, nu mă obligă nimeni. Cine mă obligă, e nesimțit. S-a terminat. Bă, a băgat reclamă! Ue, a băgat reclama. Băi, n-aveți voie pe video-ul meu. Fuck you. Așa.
This is not here again. And I'm not so good. It feels like trying to go. And it comes so real. Lavaresh. Lavaresh. Hai că Lavaresh dacă e. Fuck! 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 Fuck. Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! Ue! Ăla e om real, o dat double space. Nu știu dacă mă calific. O să spun că s-ar putea să nu câștig. Șanse mari. Chiar foarte mari. Voi v-ați dat seama că ăsta era om real? V-ați dat seama gen... Eu nu mi-am dat seama în veci și pururi. Deci efectiv nu mi-am dat seama. Wow, man, cum arată, bro. Ok. Hai să întoarcem și noi invers. Hai că da, dacă e. Hai că 999 de coroane, dacă e. Da. Fix. Atât am. Bun. Continuăm mai departe, că doar nu continuăm mai înapoi. Bun. Ăsta Mnizeu a intrat în 49595. Wow. Acum s-a trezit și el. Acum s-a schimbat codul, fraiere. Așa. Bun. Începem imediat filmarea. Numai puțin. Bun. Adică nu începe filmarea, începe meciul. Bun. Acum ne pornim și noi. Hai, minizeule. Stai mai întâi. Asta e minizeu. Și dai. S-ar putea să mă fac un pic de râs cu minizeul ăsta, dar nu să-mi fac control. Adică nu, controlul sunt ok pe minizeu, dar gen... telefonul e vechi, se mișcă greu. Da.
Dar tot reușesc. Aulă. Vedeți ce spuneam? Nu, pingul e gen ok, tot așa, vreo 40. Dar uitați un pic. Greu și ce nasol se mișcă. Bă, Doamne, minizeu ăsta. O căzut minizeu? Nu mi s-a părut. Nu mi s-a părut. Uite-l aici. Zimineu. Îi zimineu, nu-i minizeu. What? Ok. Am oprit un pic, gen, am dat muzica mai încet. A fost numai așa de început de video mai tare. Sper că m-ați înțeles, gen, ce am vorbit pe acolo. Dacă nu mai bag muzică în viața mea. Da. Telefon. Nu e greu. Hai să începem. Minizeule, vii și tu și te califici și tu. Bine, pe telefon sunt șanse mici de a se califica minizeu. Dar... și ce zic, gen, nu e imposibil. Aș vrea, gen, să descoper până la penultima. Că după... Da, știu eu ce vreau să fac. O să vedeți imediat. Aolo. Mai întâi mă ocup de ăsta, să mă calific cu ăsta, clar că ăsta e cel mai important. Acum minizeu. Haide. Let's go. Let's go. GG, s-a calificat minizeu. Deci minizeul ăsta l-am dus până în finală. Bun. Până în final l-am dus pe minizeu. Dacă pic acum elimination, n-am ce să fac. Chiar nu am ce să fac. Bun. Da, aș vrea să pice elimination, am chef. Lost Temple. Nu știu, cred că o să... Nu, cred că o să gen, să mă mai ocup de minizeu. Mă duc și mă calific direct. Fuck! Hai să vă arăt o schemă mai bună decât să faceți așa, mai bine faceți așa. Și o duceți așa frumos. Bam, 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 bam. Știți ce zic? E super rapid. Băi, ăsta cred că e om real. Se mișcă super bine. Uite bine că m-am băgat la tryharder. Tryharder! Yeah. Marvin Devine. What? Da, mă calific. Stați în piu. What? Bun. Wages are like an ocean wind, because there are so many things left. Vreau să vă întreb ceva.
în comentarii, pe lângă ce v-am întrebat cu coroanele și cu profilul sau ba nu cred că v-am întrebat asta în video ăsta. Nu știu dacă ai idee, dacă nu v-am întrebat asta în video ăsta sau cred că video în care v-am întrebat asta, cred că ăla nu o să-l mai postez. Dacă ai idee, în caz de nu v-am zis genul video ăsta, să-mi scrieți în comentarii câte trofee și coloane aveți, că sunt foarte curios, vreau să văd cât de pro playeri sunt pretenașii mei. Wow! Ce schemiți aici, știați? Nu cred că știați, că nici eu nu știam. Adică gen știam, dar nu știam că se poate executa așa. Hai să căutăm pe mini. Cine mini? Haide! Minizeu. Unde e minizeu? Îl căutăm pe minizeu. Căutare de minizei. Nu l-am mai găsit pe minizeu. Nu știu de ce, dar nu l-am găsit. Walking in my distance, but I know it's no reality. Junglerol. Wow. Wow. Ce bine am executat. Aici pot să fac cel mai bun speedrun. Aici la Buturugi. Cu emoton. Puteam, pentru că acum nu mai pot în meciul ăsta, pentru că m-am derutat acolo. Știați de schema asta? Nu știați de schema asta, că sunteți botalăi. Și nu știți nici despre Stumble Guys. Nici măcar de schema asta nu știați. E, glumesc, poate de asta știați. Bă! Ue! E, facem așa, cum știu eu. Înainte nu ăsta. E, știi ce fac? Primul rând, execut așa. Eu, frate, nu ies pe aici, nu mă băgați în seamă. Foarte lent procesul deci de-abia suntem la jumătate de oră și avem 666 de-abia. Deci să înțeleg că o să dureze 2 ore ca să fac 675 de coroane. Eu cred că suntem la 667. Aici n-am timp de astea. Pentru că sunt bots tryharder, dacă ați mai auzit de termenul de bots tryharder. Da, nu știați, există bots tryharder. Deci ăștia se găsesc numai pe Cannon Climb. I mean, poate și pe Super Slide. Dar pe Cannon Climb ăștia se exagerează. Like, dacă nu joci serios, te sparg ăștia în bătaie.
Am trecut acum de 30 de minute și puțin am făcut puțin progres. Mai trebuie făcut mult progres. Ce o să facem? O să vedeți că pe video ăsta facem mult progres. Uai, ne-a dat cu câțiva oameni reali. Câțiva. Ia să-i văd pe a mei. Doamna Stumble. Eu vreau să întâlnesc cu un om real, că am văzut om real. Că ăsta n-are reacție, ăsta se duce. Ăsta n-are reacție, se duce. Uite, asta e reală, uite, asta e reală. Nu vreau. Nu vreau să fim prieteni. Poate o ajutam cu un win, în niciun caz. Acum eu mă prostesc pe minizeu ăsta. Dar mă prostesc tare rău. Asta mai era, ok. Ia spune Honey Drop. Cred că pot să iau coroana, adică sunt doi oameni care sunt efectiv reali. Super noob. Ce se întâmplă dacă nu fac asta? Nimic. Nimic, absolut nimic. Ce slabi. Bro, deci sunt prea slabi. Pot să și câștig, cum îi zice, și pe prima platformă. O să nu cad pe a doua platformă, efectiv. Atât de nubi sunt. Like, n-am nimic că sunt nubi, dar totuși nubiditatea are o limită. La ei nu? Nu.
Eu am spus că pot sta pe prima, dar cred că o să ajung un pic pe a doua. Doar un pic. Cred că atâtea ar fi de ajuns. Yeah! Easy win. Pe a doua. Cringe moment. Dă și cu ăsta. Reconnecting thing. Zami. Dar chiar sunt curios câte astea. Oh, deja 6-9. Bun. Până la 675 nu mai avem mult. Bun. A, dar ne da cu un de-ăștia. Un de-ăștia. 665, 75. Cum adică? Patru, cinci, aoleu. Bun. Da play. Apropo, vă reamintesc să dați like, subscribe și clopoțel în caz de vă place videoul acesta, pentru că chiar m-a ajutat foarte mult. Vreau să mă îndrept spre suma de 100 de abonați. Mai am mulți, dar cu ajutorul vostru poate să pot să fac 100 de abonați. Mi-aș dori mult. După mai vedem noi cât mai facem. Ajunge până la 1 milion. Hai că da, dacă e. Hai că nu dacă e, adică gen, dacă stau și depun mult efort, să știți că cu mulți ani de muncă pe YouTube și postat mult și gen, la un moment dat poți să ajungi chiar foarte avansat, gen să ai sute de mii de abonați. Da. Uite, vă dau un exemplu. Exida. Bă, Exida, efectiv, pe YouTube are vreo 250.000 de abonați. 250.000 și gen, e doar un copil, s-a apucat gen așa, mic și-a crescut și a ajuns chiar YouTuberul meu preferat. Bă, YouTuberul meu preferat. Pentru menținerea sănătății oaselor, întreabă în farmacii de calcidin. Deci e prea de tort. Și vitamina K2 NK7. Calcidin, triunghiul oaselor sănătoase. Bun, acum ne calificăm următoarea rundă. Și hai să vedem dacă putem. Uite să facem o treabă. Vreau să facem o treabă. Vreau să încerc gen să nu moară 8 din nou pe bombardament și să moară mai mulți, să fie gen eliminați. Adică să mor mai mulți dintr-o dată. Vreau măcar 9, ăsta e minim, 9. Minim urât. Asta va fi al 7-lea. Hai, man, de ce să omor că vreau să mă duc la ea 2 să-i omor și gen să fie 9 din 8 și gen, nu știu, chestii interesante. I had so many dreams. And the only thing I know is to never undo. You are not stop from the proof. Listen to the noise, I just wanna keep moving. Yeah, put it on the song and all the medicine, yeah.
Anyway, fuck. Fuck. Got me here. Aoleu, mă luau la bătaie. Bă! Deci vreau să fac o chestie care știu că se poate face numai cu piciorul. Hai că da. Știți ceva la ce mă refer? Noi facem asta. Mai pe sărăcie, dar... Nu. Adică mai pe sărăcie mă refer că mai e așa, mai netraharderistică. Șase, 7-0. Dăm un pic mai tare. Vă reamintesc din nou, nu vreau să fiu foarte insistent, dar vă reamintesc că un like și subscribe foarte mult m-ar ajuta. Nu dacă vreți voi, da, nu vreau să insist foarte mult, dar nu mă vă reamintesc, chiar m-ar face bucuros. Like, subscribe și clopoțel. Da, și dacă dați coment primiți inimioară, deci, da, dați coment, dacă vreți inimioară. De la un maestru al tainelor stumble-geististice. Eu am inventat cuvântul stumble-geististic de vreo, nu știu, cam de când m-am apucat de stumble-geistic chiar. Nu știu, vreo 2 luni. Stumble-geististice. Chestii stumble-geististice. Sună bine. Dacă vreți puteți și voi să-mi furați cuvântul. Bun. Da, trebuie să dați like ca să puteți folosiți cuvântul ăsta. Stumble-geististice. Pentru că sunt chiar niște chestii stumble-geistice. Foarte stumble-geistice. Ok, acum găsim și noi minizeu. Oh, aici. Aici. Ue, a plâns minizeu săracul. Am băgat în mod de plâns. În mod de plângi. De plângi, ce plângi. Plângi. Nu! În mod de plângi, nu-mi place modul de plângi. Aduce ghinion. Wow! Minizeule, mă surprins cu ce poți să faci. Wow, damn. Wow. Nu pot să fac chiar așa. Uite-o leacă, arată prea bine. Trebuie să bag asta ca un screenshot. Deci asta o să fie, cred că, thumbnail-ul, că arată super bine. Să fac mai multe de astea până găsesc ăla perfect. Deci asta e thumbnail-ul, gata. Nu, chiar arată bine. Ia să vedem ce pică în final. În final eu zic că pică bloc, deci că chiar în chef. Să joc un pic bloc, deci că un pic numai se poate. Stai puțin. E a doua rundă. A picat echipă că nebunesc. A picat echipă că nebunezesc. Înnebunezesc. Uite o leacă și cum face controlul meu, înnebunezește și el. Tân. O nebunezizit și racheta. Crusader, nu ăsta, ci ăsta e The Mountain. Bă, da.
Mă întreb așa, gen, pingul ăsta nu-i cam slăbuț? Ba da, este. Bun. Hai că mă duc eu cu echipierul meu ca să... Disconnecting, săracul minizeu s-a disconnected. S-a disconnected. N-aș vrea totuși să câștige boții final. Da, bă, dar lasă-mă în pace, bro. Ăsta-i steagul meu și E a meu. A meu. A meu rămâne. E a meu, bros. E a meu, slabule. Botule. Nu, asta chiar e bot. Acum, dacă chiar te gândești că faci pe cineva bot, gen zici așa, botule, știi? Cum ar fi că e slab. Dar ăștia chiar îți boți. Nu știu cum să zic. Băi, ce-ai, mă, că-i batem pe ăștia 10-2. Deci 10-2 acum o să fie. Fiți antenă. 10-2. Ia. Băi, dar mă lăsați să fac și aici treaba. Băi. No. Trebuie să facem frumos. Ieși. Nu. Yeah. Yeah. De ce să fiu cu boss? Bun, vreau în finală bloc, dash sau honey drop. E bun la Valent. E ok. E o capa. E o Q. E o Q. O Q. Ce credeți, mă, că mă omor? Hop. Ce credeți, mă, că mă omor? Veniți aici, brodări. Brodări, da, veniți aici. Hai că da, dacă e. Vin un pic. Bă. L-am spart, sărac, cu telefon. Da, cu pumnul de l-am torturat, săracul. L-am torturat, săracul. Bun, continuăm. Ca și cum nu s-a întâmplat nimic. Și nu mi-am spart telefonul. Bine, nu mi-am spart telefonul. Exagerez și eu, dar am dat cu pumnișorul în el. Bun. Bă, eu am glumit când am zis că facem video ăsta de o oră, dar gen, noi chiar îl facem de mai mult de o oră. Bă, până la urmă e ok, adică gen, cred că sper că vă place gen tipul ăsta de videouri de vreo oră, o oră jumate. Like-ți videouri mai așa, mai, nu știu, mai live-uri. Videouri mai live-uri, dar gen, aș putea să fac live-uri. E aceeași treabă decât, gen, e egal ca și cum aș face un video de ăsta lung. La fel e și live-ul. Da, degeaba fac live-ul, pentru că nimeni nu o să stea pe live. Deci mai bine fac video, că video o să-l vizioneze lumea mai târziu. Așa, în momentul ăsta, nimeni nu se uită la live. Bun. Wow. Sai. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Wow, wow. Wow, wow. Wow, wow. Wow, wow, wow. Bun, de fiecare dată când fac o mișcare, că sar, că dau double jump sau că dau picior, o să audă sunetul wow. Care e egal cu wow de la mai, nu știu. Murim de plâns. Pe minizeu murim de plâns.
după mini chiar mor de plâns. Hashtag mini-zone nu se califică. Chiar nu se califică. Și la atât de aproape. Uitați-l. L-ați văzut? Bun, am ajuns la 50 de minute din video ăsta. Sper că vă place. Și dacă vă place... nu știu. Dacă vă place să-mi ziceți eventual în comentarii. Că eu asta vreau să știu. Dacă vă place mai mult videourile. Dacă mai mult vă plac videourile scurte sau lungi. Cât nu știu părerea voastră ce vă place mai mult, o să postez de ambele. O să postez și videouri scurte și videouri lungi și videouri între. Adică gen videouri exagerate de lungi, videouri extreme de scurte de like 5 minute, videouri extrem de scurte care o să fie alea shorturile, alea de, nu știu, habar la maxim un minut. Și să avem videouri normale, vreo 20 și ceva de minute, 25 de minute. Și videouri puțin mai lunguțe de vreo 30 ceva genul. Și videouri lungi de peste 40 de minute. Da. Hai să vedem ce pic în final. Am chef în final. Deci am atât de mare cheful de bloc sau de honey drop sau de mă dracului, nu știu, habar n-am, orice, elimination. Paint Splash, nu elimination. Ok, norocul suprem. Bun, ne-am calificat. Acum și o să revenim imediat cu meciul următor. O să bag puțin pe pauză. Și gen o să revenim în parte. Adică revenim de unde rămânem. Ca idee, nu pierdeți absolut nimic. Doar mă duc să fac ceva. Las că rezolvăm problema asta imediat. I wanna live on cold inside. One day I'll feel alive. I fight to live. I fight to survive. Na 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 na. Ok, minizeule, vezi că codul e 272 27275. Slow on the wood, never give up, never stop till I finally prove it. Listen to the noise, I just wanna keep moving. Yeah, I act, and that's a fact. Never looking back, give myself a track. Ok, deci avem cred că 671 de coroane sau 672, nu știu, habar n-am, dar în curând închidem video ăsta. Cred că maxim va fi o oră jumate, deci maxim, dar maxim, gen, că deja devine plictisitor. Poate numai pentru mine, nu știu. Oricum, dacă v-a plăcut până acum video ăsta, vă recomand să dați un like și un subscribe. Mai ales subscribe. De fapt, like. De fapt, nu. Ambele. Ambele e cel mai bun. Fuck.
Bă, ce are, mă? What? A trecut bila prin mine? Dar ce am, superputeri? Bum! Ah. Everybody listen up, cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path. If you want it bad, I'm gonna show you every side. Yeah, how you can get it back. Yeah, cause I ain't never done. I'll be number one. Working hella hard until I get just what I want. Process like the sun, yeah. Feel the sun, yeah. Shoot is gonna shoot it, I'm shooting in a wall. I'm not I'm gonna get through it. Only thing I know is to love what I do it. Never give up, never stop till I finally prove. Listen to the notes, I just wanna keep moving. Yeah, I put it on the snow, and I really never say, yeah. Anything I do, I see anyway, yeah. Please prove from 100% away, yeah. You just wanna do something again, got me, yeah. Deci când pică echipe, efectiv am emoții să nu pierd cumva. Dar n-ar trebui să pierd atâta timp că gen e un pro player în echipa lui și gen are ceva în plus, echipa asta are un creier, știi? Eu sunt creierul echipei. Deci, așa, ăia, echipa aia n-au niciun creier. N-au creier, înțelegeți? Și eu aici în echipa noastră avem creier. Adică eu sunt creierul și știu ce trebuie să fac. Așa, bravo, combo. Super bine. Vedeți, asta înseamnă creier. Să facă ceva. Să ajute echipa, să o controleze. Ce picioare am dat la ăla. What? What? What is that? Super ciudat, atunci când cazi și gen dai picior, se întâmplă ceva ciudat. Aoleu, ăștia se duc în armată la război. Mă lași. Ue, like și subscribe dacă vreți să mă ajutați să nu pierd. Haide. Trebuie să reușim. Bun. Bă, lăsați-mă cu rachetele acum. What? M-am jucat degeaba. Bă, și până fac eu 675. Bun. E. Vreau să schimb muzica. Îmi permit, normal că îmi permit. Bun. To the sea from get away, just a few young moving away to the sea, moving away to the sea. Running the reason, so nice, I'm moving away to the sea. Anybody ocean, it's a favorite
Fuck. Fuck. Oh, am ajuns la o oră. Da, video ăsta o să-mi ocupe vreo 5 giga în telefon, cred. No, glumesc. Nu chiar atât de mult. Adică... nu știu, vedem cât o să consume. Dar dacă nu mă calific nici data asta, aplicăm varianta ultimul. Aplicăm varianta ultimul. Băi, nu mai pot, nu mai vreau, nu-mi explodează creierul. Zece stumble tokenuri. Stați un pic, facem aici mega opening pe contul mic. Deci am 31 de tokens pe contul mic. Dacă primesc 4 tokenuri, mi-au epic direct pe contul mic. Hai să vedem. Yeah. Chiar sunt curios să vedem ce se întâmplă. Ia, ce ne dă? Dacă îmi dă direct 5 tokenuri, jocul e cel mai cer. Ia să vedem. Ia să vedem. Haide! 15 gemuri? Rară? Rară! Dar e duplicate? E, nu, e Stumblebee. Stumblebee, dar gen... Aveam, bro... Nu putea să pice Discoderer duplicat. Dacă tot mă lua gen cu rarele. Că dacă era gen 15 gemuri, oricum n-aveam să fac cu ele. Deci mai bine. Bun. Tournaments. Tournament is full. Dar ce le fulluiesc ăștia? Au trecut numai 10 minute. Hai să vedem, adu-mi noroc, jocule! Adu-mi noroc la ceva bun! Extrag putere! Și o prostie! 5 gemuri ca idee. Mai avem o șansă. O șansă. Mă uit la turnamente pe aici, că chiar mai avem nevoie de câteva turnamente. South America. La sud-americani 58, cât am? 25. Wow. Bun. Bă, deschide-te. Haide, bro. Haide, bro. Un token. Însă tu aici am deschis degeaba. Pe Asia avem turnament. Pe Asia nu. Băi, dar niciodată pe Asia nu avem turnament, deci... Nu. India. În progres! No, man! Initial tourney. Ok, schimbăm pe Europa și mai jucăm. Vă zic acum că știți cât de bine o să facem coroanele astea acum? Super rapid le facem, în scurt timp le facem. Acum intră și mini, cum o fi el, mini zeu.
O oră și 5 minute. Să ziceți în comentarii chiar dacă vreți să-mi ziceți chiar dacă vreți videoclipuri scurte sau lungi, videoclipuri scurte sau videoclipuri lungi. În caz de vreți videoclipuri scurte, îmi pare rău că l-am făcut pe ăsta lung, dar trebuie să fie ceva gen. Trebuie să, când intri pe canal la o persoană, trebuie să vezi video-ul ăla care te atrage, ceva atrăgător. Și ce să fie mai atrăgător decât un video de o oră? Un video de 10 ore, guess. Ăla de 10 ore la anul. Live de 10 ore. Deci la anul facem live de 10 ore. Fix de Revelion, live de 10 ore. Hai că da, dacă e. Nu, poate facem, dar gen, nu de Revelion. Nu știu dacă facem chiar live de 10 ore, că like, ce să fac în live de 10 ore? Dacă vreți voi neapărat. Wow. Oi, bro. Mini. Zeu. Mini. Era mai devreme. L-am văzut. Era un mini. GG. S-ar putea să închidem video-ul. S-ar putea să-l închidem, dar nu cred că 100%. Da. A picat fotbal. Totuși n-aș vrea gen să mă risc. Nu, chiar nu. Vreau să vă spun că, din păcate, nu am îndeplinit scopul. Nu am făcut 675 de coroane, după cum am spus că vreau. Măcar am făcut ceva. Adică tot în jur de destul de bunicele coroane. Am făcut și trofee bunuțe. O să mai revenim cu un video în care deci azi de oricum gen clar o să fac 100% 675. Dar acum chiar nu mai am niciun chef să mă mai joc. Deci o să ne mai jucăm mai târziu. Sper că v-a plăcut videoul ăsta de o oră și 8 minute. Eu am fost Zeu Suprem și ne vedem data viitoare. Pa, pa!